Bună ziua! Mă aflu în cadrul salonului Caravan Motorhome and Adventure și am văzut un brand nou aici. Brand nou inclusiv în România. Este vorba de El Nag. Aș vrea să mă uit un pic prin el să văd cum arată. Eu am auzit de acest brand, dar în România nu prea l-am văzut și chiar mă bucur acum că a ajuns și în România. E un brand totuși mai calitativ decât multe altele. Aici avem o panoramă frumoasă cu acest sky view, niște spații de depozitare. Aici ne uităm așa rapid. Niște sertare. Asta sus aici este pat, da, are și un pat deasupra. Frumos, îmi place cu LED-urile astea. Zona de bucătărie. Avem aici un aragaz cu 3 ochiuri, dometic, chiuveta, sertare. Asta îmi place aici. Joliul ăsta, micuț și interesant. Aici zona de bucătărie unde cu sertare pentru veselă, tacâmuri, destul de clasic, nu e nimic special. Baia, mi se pare foarte mare, după cum vedem e un pic în trapez în partea aia, dar arată foarte mare, este foarte mare, foarte lată în partea asta de aici, adică are o lățime destul de mare. O bară pentru merașe, aici se închide pe magnet, se închide și se face cabina de duș. El se asigură aici cu aceste cleme pentru a nu se mișca în timpul mersului. De partea opusă văd că are baia. Deja e clasică treaba asta, am văzut la multe modele, faptul că ușa separă dormitorul care este în spatele meu față de zona de living care e în față și se creează această baie comună. Dacă mai tragem și aceste două uși aici în interior, chiar facem intimitate. Toaleta, zona de toaletă, aici este unde se putem pune diverse soluții pentru toaletă, o oglindă mare. Dormitorul este foarte mare, cu două paturi, după cum vedeți, stânga-dreapta. Perna asta se pune aici pe aceste două suporturi, stânga și dreapta, aici. Și practic în momentul în care punem acea pernă aici, se face un pat foarte, foarte, foarte mare din punctul meu de vedere. Salut! Salut! Salut, Marian! Ce faci? Salut! Bine te-am găsit! Uite, bine v-am găsit și eu. Tu ești importatorul acestui brand. Da, eu am adus începând de anul acesta acest brand în România. Este un brand foarte bine cunoscut în Italia și Spania. Anul acesta chiar împlinește 75 de ani de când este prezent în piața autolotelor. Îl aducem în România cu mai multe noutăți, atât cu finanțare prin parteneriatul cu BT Leasing, cât mai ales cu un concept nou, zicem nou pentru piața autoruletelor, e un concept de try and buy. Ce înseamnă asta? Să-ți explic puțin ce înseamnă try and buy. Adică, poate tu n-ai mai circulat niciodată cu autoroletă, ești curios să închiriezi. Sunt multe persoane care n-au mers niciodată cu autoroletă și e interesant vrei conceptul. Să închiriezi, vrei să cumperi o autoroletă. La noi poți să vii să faci un try and buy. Asta înseamnă că vii, faci un drive test la noi, în Cluj, în showroom din Cluj sau în showroom din București, te plimbi împreună cu un coleg de-al nostru, îți explică tot ce știe să facă această mașină și ce poți să faci cu ea, sau poți să o închiriezi pe 3 zile, pe 5 zile, pe 10 zile, iar dacă ești hotărât să o cumperi, prețul închirierii va fi 0 lei, adică ți se deduce din valoarea mașinii. Interesant. Asta înseamnă concept. try and buy. Da. Am început cu acest concept și cu alte branduri de autolote, a prins foarte bine.
Clienții poate că n-au cumpărat chiar pe moment, dar au revenit peste un an, peste 2 ani. Au închiriat prima dată, au văzut care este experiența. De exemplu, dacă eu nu cunosc, n-am mers niciodată cu un camper, cu autorulotă, am, de exemplu, un frigider unde să pun o bere la rece, de exemplu. Ai aici? o casă mobilă. Uite aici. Ai toate... Uite aici. Tot ce Nu-l văzusem pe asta. Da, congelator, frigider. Da, dragilor, deci avem inclusiv frigider, congelator, pentru cei care nu știți că, desigur, sunt mulți care călătoresc cu autorolota, dar sunt și foarte mulți români care nu știu și conceptul vostru este foarte bun. Inclusiv un aragaz. Asta l-am văzut. Concept, da? Asta l-am văzut. Trei ochiuri. 3 ochiuri. Îmi place, uite ce frumos se lasă la singur acolo. Și îmi place treaba asta cu LED-ul. E o chestie faină. Aici poți să spui diferite obiecte mici. Sare, piper. Da. Acest concept, această autorotă este pentru 5 persoane, lejer, o familie cu 2 copii sau chiar cu 3 copii. Au inclusiv, poate că ai văzut și asta, separarea dormitorului. Da, asta am explicat mai devreme. Asta se închide acolo. Destul de bine antifonată, să știi că aproape nu te aud. Exact. Și aici, dacă eu închid cum am spus, în ușa de la toaletă, închide tu, te rog, ușa acolo. Deci aici deja am făcut baia cu toaleta, cu dușul și toaleta. Aici, în partea stângă a mea acum, este zona de dormitor, cu 2 paturi mari, cum le-am arătat mai devreme. Am spațiu lejer. Aici avem și o trapă de aerisire noaptea, dacă vrem să vedem stelele sau nu. Avem și rulou de intimitate. Da. Mie îmi place brandul NAG. Se pare un brand de calitate. Este altceva decât ce mai vedem pe piața din România. Și cel mai important că poți să te convingi de acest brand. Adică nu e doar că ai venit la expoziție, te-ai urcat în ea, vezi cum e. Nu, o să vezi și cum e să te deplasezi cu ea. Ori că o închiriezi, ori că faci un drive test. Da, asta e cel mai important. Iar pentru ce? Și mai departe, dacă te hotărăști să o cumperi, te putem ajuta și cu finanțare, inclusiv pe persoane fizice. Asta este iarăși o noutate, cu rate direct la noi, fără bănci, fără comisioane, fără alte treburi lucruri simplificate. Cât de mult simplificăm lucrurile? Știm că sunt foarte mulți iubitori de fotbal, de exemplu, da? Aici văd că se poate monta și televizor. Deci, cei care vreți să călătoriți, dar totuși vreți să vedeți și meciul de fotbal, să spunem, alături de o bere rece, aici din frigiderul ăsta. Deci aici se poate monta inclusiv un televizor. Mulțumesc tare mult și succes! Mulțumesc și eu, Marian. Mulțumesc!